Salutare tuturor și bine ați venit la primul episod de pe acest canal, la primul episod din acest challenge. Despre ce este vorba în acest challenge? Ei bine, se tot spune că poți să investești o sumă de bani, 10% din salariu și așa mai departe. Și atunci am zis să fac o provocare prin care investim câte 100 de lei în fiecare săptămână, echivalentul a 400 sau depinde, poate 500 de lei pe lună. Și să încercăm să vedem în cât timp putem ajunge cu acea investiție la suma de 100.000 de RON. Conform lui ChatGPT, dacă doar ar fi să adune acești bani, da, 100 de lei pe săptămână, ca să ajungi la cei 100.000 de RON, o să ai nevoie de 19-23 de ani. Adică, dacă am început în data de 22 septembrie, adică ieri, o să termin prin 21 noiembrie. Acum, dacă o să avem profituri, terminăm mai repede, dacă o să avem minus, da, deci dacă pierdem banii, terminăm mai târziu. Ideea e următoare. Dacă avem un randament constant de 10% pe an, ne luăm 11 ani. Aia înseamnă ne vedem în 2036. Dacă ar fi un constant de 20%, 8 ani și așa mai departe. Da? Aici a expus ChatGPT exact despre ce e vorba. Astea sunt mici exagerări, dar nu e imposibil, părerea mea. Bun, să vedem ce am făcut. Am depus prima 100 de lei ieri. Așa, în 22. Astăzi fiind 23. Aproape se închide piața și am cumpărat următoarele 4 acțiuni. PayPal, Medical Properties Trust, Fuel Energy și Light Strategy. De menționat. Nu o să folosesc o strategie bazată pe studii ale pieței exagerat de mult, ci mai mult pe chart. Da? Asta e stilul meu. Frecventez partea asta de trading și investiții de ceva timp. Nu sunt tare profitabil în domeniu încă, dar fix de aia fac provocarea asta. Unul la mână să mă țină motivat, să mă țină obligat și doritor să fac ceva, timp de, vedem cât timp, da? Luni, săptămâni, luni, ani, și așa mai departe. Și de ce nu, e o provocare să vedem exact dacă poți să faci genul ăsta de bani mai repede prin investiții. Da? Vreau să documentez această călătorie. Bun, pe lângă asta, aici avem tranzacțiile deschise, PNL-ul cum ar veni, încă o chestiune, poate un pic importantă, aveam 1,92 92 de bani pe cont înainte de a începe acest challenge, nu i-am mai scos, au rămas aici, nu contează, adică o să fie o sumă irelevantă. Am creat acest Excel, care abia a început, da? Pentru că vreau să trec în fiecare săptămână suma investită. Aici o să fie 200, 300, 400, de ce? Pentru că vreau să fac o comparație tot timpul. Uite, acum avem 99,55, da? 99,55. Aici putem spune 101,92. Să luăm în calcul și acei bani. Da, în fine. De ce? Pentru că total portofoliu acum am cu 2% pe minus randamentul și progresul din total, acele 100.000, 0,1. Dacă eu o să vând o poziție, mă rog, mai multe poziții, o să iau profituri și reinvestesc acei bani în aplicația Trading 212, e bine, nu prea o să mi se mai recunoască, să zic așa, PNL-ul, pentru că e o nouă investiție. Și atunci cumva o să pierd urma. Exact câți bani am intrat din buzunar, unde s-au dus și așa mai departe. Bine, istoricul este unde s-au dus, dar efectiv randamentul banilor scoși din buzunar versus actualizare portofoliu. Și mai probabil ăsta îl voi edita la finalul săptămânii după ce se închide piața și rămâne blocat, da? Înainte să înceapă săptămâna următoare, cazul ăsta, săptămâna numărul 2. Bun. Momentan am cumpărat PayPal. De ce? Cred că urmează să facă în perioada următoare. Bine, nu le lasă. Mergem pe trading. În perioada următoare cred că o să facă o figură frumoasă, o să aibă niște creșteri destul de decente. Mă uit undeva pe zona asta, dar pe următorii 1, 2, 3 ani, nu mâine. Dar cu câte 100 de lei în fiecare lună, în funcție de care companie mi se pare mai tentantă, în aceea o să investesc. Nu tare îmi doresc acum să vedem, să cumpăr, dacă de exemplu am 50% profit, nu știu dacă o să mai cumpăr. Acum, clar, dacă am 20 de lei, încă mai am speranțe de mai mult, o să mai cumpăr, dar dacă se adună sume serioase la un moment dat, nu o să mai cumpăr. Poate o să vând și o să intru în altceva. Nu o să rămân aceste 4 acțiuni niciodată, doar ele, le voi schimba în continuu.
ce o să mi se pară mai interesant o să cumpăr, o să-mi cresc această listă de urmăriri în viitor apropiat. O să, de exemplu, Tesla aștept să scadă înainte de a cumpăra, da, o trec pe watchlist pentru că e o companie în care vreau să investesc, dar nu acum, undeva mai, poate anul următor. Dar da, ideea e să vedem ce putem face cu 100 de lei pe săptămână. Da? De ce pe săptămână și nu pe lună? Păi, de obicei, pentru a-ți face un DCA mult mai bun, da? Dollar Cost Averaging, adică să scazi prețul mediu în cazul în care o companie, un asset, că e cripto, că e stock, că orice ar fi, scade în preț, atunci e cel mai bine să cumperi. Și atunci dacă introduc câte 100 de lei în fiecare săptămână, sunt șanse să-i folosesc. Atenție, dacă consider că nu merită să cumpăr în momentul respectiv, nu o să cumpăr, o să-i las să se adune, nu e obligatoriu să cumpăr în fiecare săptămână. Da? Deci o să cumpăr în momentul în care consider că e oportun, să zic așa. Bun. Cam astea ar fi spuse. O să încerc să fac un videoclip săptămânal în care o să adaptez după ce să fac un update după ce am cumpărat sau poate chiar când cumpăr în funcție de cum o să-mi permită și timpul sau cât de repede vreau să fac toată manevra. O să încerc, poate vin cu update-uri pe Shorts, YouTube Shorts. Vedem dacă am ce updata. Și cam asta ar fi. Sper că o să vă placă. Sunt curios cât rezist, da? Cât timp o să-mi iau unul la mână și dacă o să duc la final. Pentru că, cum am zis, e o provocare și pentru mine. O să vedem. O să vedem. Momentan, singura poziție pe plus, un ban. Da, aseară a fost pe plus, acum nu mai sunt, dacă ne uităm pe acest grafic. Am mers. Acum, vedem. Așteptăm și vedem ce va urma. Așa arată distribuția și cam atât. O zi bună și ne vedem săptămâna următoare.